Salut, sunt Ervin și astăzi vă voi prezenta un tutorial Windows despre cum puteți să puneți o parolă la utilizatorul vostru. Eu voi prezenta cum se pune o parolă la Windows 7. Deci începem. Apăsăm pe această iconiță, după aia apăsăm pe această fotografie al utilizatorului, această poză. Deci tutorialul este foarte simplu, nimic complicat, dar este ceva obișnuit, adică nu trebuie să te chinui ce sau ceva. Și acum apăsăm aici, creare parolă pentru cont. Și aici scrieți parola voastră dorită. De exemplu, eu voi scrie 1, 2, 3, 4, 5, dar vă rog să nu puneți așa tipuri de parolă, că sunt prea simple. Puneți ceva care să o știți doar voi, undeva unde nici nu e scris așa ceva. 1, 2, 3, aici trebuie să scriem aceeași parolă care am scris-o mai sus, deci am scris 1, 2, 3, 4, 5. Aici scriem o sugestie pentru parolă. De exemplu, ați uitat parola. Și eu vă scriu o sugestie că este o parolă simplă. Așa, măcar o sugestie sau. Și, mă rog, de fapt, eu nu scriu așa sugestii, dar spun și eu așa, de exemplu, cine vrea și scrie o sugestie, dar și după aia apăsați, deci să vă spun acea sugestia nu e așa de importantă, asta doar dacă vreți, și după aia apăsați de creare parolă, da? După ce ați pus creare parolă, adică ați apăsat pe creare parolă, când veți aprinde din nou calculatorul, el deja vă va cere parola. Deci în acel moment nu veți putea face nimic, va trebui să scrieți parola ca să intrați în calculatorul dumneavoastră, da? Asta cam a fost tot, eu nu vreau să creez o parolă, doar eu v-am arătat cum să face, a fost doar un test, mă rog. Da? La revedere, eu am fost Good Boy pentru comunitatea Extreme Tutorials. Sper să ne mai vedem.